găsit la specialiștii în sănătate. Ce vedem astăzi? Hipertiroidia, boala autoimună provocată de secreția în exces a glandei tiroide. Plante ayurvedice bune pentru protejarea organismului copilului. Biorezonanța echilibrează sistemul imunitar al copiilor și adulților. Sunteți nervos și agitat. Ați slăbit brusc într-o perioadă scurtă de timp, transpirați excesiv, aveți palpitații. Nu e de glumă. S-ar putea să aveți hipertiroidie, boala autoimună provocată de secreția în exces a glandei tiroide. Cu detalii despre hipertiroidie, boala care afectează la ora actuală din ce în ce mai multe persoane, vine medicul endocrinolog Magda Băjenaru. Se pune deja problema unei intervenții chirurgicale și o să fiu de acord cu lucrul acesta. Pacienta este eutiroidiană, în sensul că funcția tiroidiană este în limite normale, dar are această modificare structurală, respectiv macronodulul tiroidian. Deocamdată este eutiroidiană, riscul este fie să devină hipertiroidiană în timp, fiindcă nodulul va face hormoni mai mult decât este cazul și atunci, evident, va fi tabloul clinic al hipertiroidiei, fie putem să avem un nodul cu risc de proliferare și, evident, trebuie excizat. Și examenul chirurgical va hotărâ ce se întâmplă ulterior cu pacienta, cât se scoate, ce rămâne și ce tratament facem ulterior. Cu siguranță va face tratament cu hormoni tiroidieni ca să suplimentăm lobul drept care va fi exclus chirurgical. Numai prin metoda aceasta chirurgicală se poate elimina acest nodul. Prin altă metodă am înțeles că nu e sigur că e posibil să crească în continuare. Glanda mică, situată la baza gâtului, are un rol extrem de important. Secretă în circulația sanguină hormon pe bază de iod, T3 și T4, adică tiroxina și triodotironina, esențial pentru buna funcționare a organismului. Pentru asta însă, glanda trebuie să secrete acești hormoni în doze optime. Prea puțin iod produce o dereglare care provoacă hipotiroidia, boală despre care am vorbit într-o ediție anterioară, iar prea mult duce la hipertiroidie, afecțiune despre care vorbim astăzi. Hipertiroidia poate fi cauzată de mai multe tipuri de patologii tiroidiene. Începând de la cauze autoimune, este boala Basedow Graves, în care apar anticorpi care stimulează un receptor care citește TSH-ul, hormonul care controlează tiroida, și acest anticorp mimează structura TSH-ului și se leagă de receptorul de TSH și face tiroida să funcționeze excesiv și nu mai este supresată de TSH-ul hipofizar. O altă cauză de hipertiroidie este gușa cu noduli sau nodulul unic mare care formează hormoni în plus. La acestea se adaugă tiroidita subacută, caracterizată de un prim episod de tireotoxicoză. De asemenea, boala poate fi provocată de excesul de hormon tiroidien pe care și administrează unele persoane din diverse motive. Fie au înțeles greșit prescripția, fie iau hormoni în plus fiindcă vor să scadă în greutate și atunci se gândesc că e o modalitate de a mai pierde kilograme, dar din fericire astea sunt situațiile excepționale. Hipertiroidia este o boală destul de zgomotoasă, cu simptome caracteristice care îl duc pe bolnav mai devreme sau mai târziu la medic. Respectiv, o stare de agitație, de iritabilitate nejustificată, cu insomnii, cu tremur al extremităților, cu palpitații, cu transpirație excesivă, cu o accelerare a tranzitului intestinal și cu pierdere în greutate, fiindcă, așa cum am discutat, pacienții au un metabolism bazal evident crescut datorită excesului de hormoni tiroidieni în contextul unui aport alimentar de asemenea excesiv. Pentru stabilirea diagnosticului sunt recomandate analize și investigații imagistice, unele valabile atât pentru cazurile de hipotiroidie, cât și pentru cele de hipertiroidie. După stabilirea diagnosticului se aplică schema de tratament. Tratamentul presupune blocarea secreției de hormoni tiroidieni cu medicamente care blochează atât captarea iodului, cât și formarea hormonilor. Ele intră în acțiune mai greu și atunci există o perioadă de latență până la instalarea efectului tratamentului. Se asociază tratamentul simptomatic care să cupeze palpitațiile, respectiv medicamente din clasa beta-blocantelor,
să ne ocupeze insomniile și atunci putem să dăm anxiolitic, respectiv hipnotic și de asemenea tratamente trofice pentru celula hepatică, fiindcă antitiroidienul poate să crească ocazional transaminazele și atunci este bine să avem un suport și pentru funcția hepatică. Există situații în care medicul recomandă intervenția chirurgicală. Intervenția chirurgicală are indicație în hipertiroidie. Fie atunci când este vorba de o pacientă tânără care dorește sarcină și atunci antitiroidianul este contraindicat în sarcină, traversează placenta și preferăm să operăm inițial pacienta și ulterior să o substituim cu hormon tiroidien. Fie când pacientul face alergie sau nu tolerează tratamentul antitiroidian și soluția rămâne chirurgia tiroidei. O altă indicație în hipertiroidie, altă indicație pentru chirurgie în hipertiroidie este momentul în care pacientul are un curs lung cu antitiroidian și realizăm că nu vom putea întrerupe tratamentul fără să se producă recidiva pacientului și atunci îl trimitem către chirurgie, urmând să devină hipotiroidian și substituit cu hormon tiroidien. Chirurgia tiroidiană este indicată de asemenea în cazul gușilor voluminoase care apasă structurile vecine dacă există suspiciune de malignitate. Ca o concluzie, persoana care prezintă simptomele descrise în reportaj este bine să se prezinte la medicul endocrinolog pentru diagnosticare și pentru medicație în scopul prevenirii complicațiilor grave care apar dacă boala evoluează fără a fi tratată. Suntem în prag de toamnă, iar părinții caută deja ghiozdănelul, hăinuțele și rechizitele necesare copilului pentru noul an școlar. Dar orice părinte este preocupat și de starea de sănătate a micuțului. Câteva plante ayurvedice, combinate după o veche rețetă, au efecte excelente în protejarea organismului copilului. Cu detalii, dr. Carla Fabian, competențe apifitoterapie și ayurveda. Se știe că odată cu luna septembrie pot să apară schimbări bruște de temperatură care pot să pună într-o oarecare dificultate capacitatea copilului de a se adapta la aceste schimbări. În situația în care el are și un sistem imunitar slăbit, pot să apară frecvente răceli, viroze și alte probleme de sănătate pe care copiii le pot prezenta în această perioadă. În plus, odată cu luna septembrie, reîncepe încadrarea copiilor în colectivități. Suntem în pragul noului an școlar și este necesar ca sistemul de sănătate al copilului să fie întărit pentru a fi pregătit să intre sau să revină în colectivitate. Pentru ca în urma contactului cu ceilalți copii, care e posibil să fie purtător de diverse microorganisme patogene, să nu se producă o răspândire a acestor microorganisme care să creeze probleme de sănătate copiilor. Începând cu această perioadă, copiii pot fi protejați prin administrarea unor remedii naturale pe bază de plante cu efect preventiv. Există multe plante care au efect foarte bun asupra stimulării imunității copiilor. Evident că pentru copii este mai ușor să administrăm aceste remedii sub formă de sirop, pentru că este mult mai ușor de administrat, chiar și la vârstă mai mică, știut fiind că copiilor sub vârsta de 5 ani nu le este indicat să fie administrate remedii sub formă de pastile. Medicina ayurvedică recomandă administrarea remediilor din plante sub formă de siropuri, care în general sunt procesate în miere. Un asemenea remediu complex ar trebui să aibă în principiu mai multe proprietăți, și anume să stimuleze sistemul imunitar al copilului, să întărească sistemul imunitar, să aibă în felul acesta efect antiinflamator, antifebril, antibacterian, antiparazitar, antimicrobian. De asemenea, remediul trebuie să aibă efect tonic general asupra organismului copilului. Trebuie să fie întărit sistemul respirator. Plantele respective, care sunt conținute în remediu, trebuie să aibă efect
tonic respirator, antitusiv, expectorant și bronhodilatator. În felul acesta, inclusiv copiii care sunt predispuși la recidivele astmatice din perioada de toamnă sunt protejați. De asemenea, un asemenea remediu trebuie să aibă efect de normalizare și stimulare a secrețiilor digestive pentru a permite astfel un apetit normal al copilului, acesta putându-se alimenta corect și în felul acesta putând să digere și să asimileze toate principiile nutritive din hrană și de asemenea să aibă un tranzit intestinal normal, cunoscută fiind predispoziția copiilor de a se dezechilibra mai ușor la nivelul intestinului. Odată cu intrarea în colectivitate, copiii pot fi afectați de emoțiile schimbărilor ce apar în viața lor. Și tocmai din acest motiv, copiii ar trebui să primească și plante sau remedii pe bază de plante care să aibă un efect tonic asupra sistemului nervos, care să le asigure o stare de echilibru psihoemoțional și de asemenea să-i ajute să poată asimila în mod armonios toate informațiile pe care ei le preiau în noul cadru în care vor activa. Siropul Happy Kid, marca Ayurmed, distribuit de Star International Med, este un tonic și regenerator din plante ayurvedice destinat copiilor. Siropul Happy Kid susține sistemul imunitar, ajută la menținerea apetitului și la asimilarea corectă a substanțelor nutritive din hrană. De asemenea, menține balanța florei intestinale, asigură un tranzit digestiv normal și contribuie la dezvoltarea fizică și psihică armonioasă a copilului, iar conținutul delicat de miere îl face plăcut la gust și ușor de tolerat. Terapia prin biorezonanță echilibrează sistemul imunitar al copiilor și adulților. Imediat după publicitate, rămâneți cu noi! Tot din sfera medicinei complementare, terapia prin biorezonanță readuce sistemul imunitar al copiilor și adulților în parametri normali. Biorezonanța acționează blând, nu are contraindicații și nici reacții adverse. Cum acționează biorezonanța asupra sistemului imunitar al copiilor și asupra celui al adulților, ne explică specialistul în biorezonanță, Florica Munteanu. Ce probleme de sănătate are copilul? Are un sindrom acolonului iritabil și o imunitate scăzută și o agitație permanentă. Ce vârstă are? 7 ani jumate. În cazul în speță, David, un băiețel de 7 ani din Bârlad, este la prima terapie. Diagnosticul energetic pe care l-am stabilit la noi este un colon iritabil, puțin agitație, mai mult decât normal, măsurătoarea energetică deja ne-a arătat peste 90, deci practic următoarea întrebare a fost către mama lui David dacă este foarte agitat. Există o toxicitate mai mare pe tractul gastrointestinal, a avut și 3 anestezii generale. Ce v-a determinat să apelați la terapia prin biorezonanță? Un an și jumătate în urmă am fost și eu și m-am simțit bine și m-am hotărât să vin și cu băiețelul, deoarece începe școala. Și este o terapie neinvazivă, o terapie personalizată în funcție de informația energetică pe care ne-o livrează David și rezultatele, desigur că le vom vedea în următoarele 2-3 săptămâni încep să apară rezultatele. Copilul merge la școală, deci părinții au mare interes ca sistemul imunitar să fie întărit, ajutat și în același timp reglarea agitației interne pe care o are în permanență David. În situația lui David, cum spuneam de cei de ieri, de exemplu, avem foarte mulți părinți care au făcut la noi terapii, tratamente cu biorezonanță Bicom Optima, cunoscând efectul benefic,
fără medicamente, fără dureri. Uneori, părinții apelează la medicina complementară, din care face parte și terapia prin biorezonanță, după ce au tratat copilul cu medicație alopată. În general, părinții vin cu anumite analize pe care le-au făcut, au administrat sau n-au administrat, dar în marea majoritate a cazurilor au administrat diferite antibiotice, diferite medicamente și au ajuns la concluzia că și în anul ăsta și anul viitor sau copilul are o imunitate scăzută pentru că se îmbolnăvește mereu, 2-3 săptămâni trebuie scos de la școală sau de la grădiniță, mereu face roșu în gât, mereu probleme astmatice, mereu sunt dereglări și atunci părinții își pun întrebarea, oare n-ar trebui să încercăm și altceva? Și acest altceva suntem noi, adică terapiile complementare care există și care eu personal le-aș recomanda din faza incipientă și am aplicat-o în familia mea, pe băiatul meu de când era mic și o aplic și astăzi. Imunitatea copilului are câteva caracteristici de care trebuie să țină cont atât părintele cât și terapeutul. La copii imunitatea nu se formează decât aproximativ în jurul vârstei de 9 ani începe să finalizeze. Organul principal în imunitate este timusul, este un organ care după aceea se retrage și stă în expectativă. Pentru medicina clasică, mai puțin important, pentru noi în medicina care lucrează cu biorezonanță, foarte important și însăși la diagnosticarea energetică constatăm că pacientul are un timus blocat. În cazul copiilor, terapia prin biorezonanță acționează și asupra rezidurilor rămase în organism după vaccinări sau după tratamente cu medicamente de sinteză. În organismul nostru, toxinele, noxele toxice de orice fel, lasă o informație energetică. Aici este punctul nostru forte și această informație energetică este de multe ori mai toxică decât toxina în sine. De multe ori mai toxic. Un copil care a avut mereu răceli foarte puternice, care a mereu tuse, care a avut mereu astm, chiar avem situațiile, sau copii care au dureri de burtă foarte des, copii care nu cresc, copii care nu mănâncă. Copiii au o nevoie specială de atenție privind starea imunității, dar sistemul care apără organismul de diversi intruși este important și pentru adulți. Aveam probleme cu fibromuterin și din cauza hemoragiilor care le aveam, am devenit foarte anemică și în urma unui reportaj pe care l-am văzut la televizor, am apelat aici și am venit pentru prima dată săptămâna trecută. Așa probleme de sănătate am avut mai din copilărie, am fost așa cu imunitatea mai scăzută și am avut și o meningoencefalită și o meningită, mai multe probleme. Avem o pacientă de 45 de ani cu probleme în sistemul imunitar și sistemul endocrin. S-a prezentat săptămâna trecută la o primă diagnosticare, a făcut săptămâna trecută o prima ședință de terapie. Se simte deja ceva mai bine chiar după prima ședință de terapie, acum este la a doua ședință. Cum v-ați simțit după prima ședință? Puțin mai bine și parcă mai optimism așa. Mi-a crescut optimismul. Cu fiecare ședință de terapie noi pătrundem mai profund în câmpul informațional al pacientei și reglările sunt din ce în ce mai profunde. După fiecare ședință de terapie, pacientul trebuie să știe că terapia lucrează și în timp. Acasă nu lucrează doar cât pacientul stă pe pat. Etapele terapiei sunt aceleași în cazul adulților și în cazul copiilor. Se începe cu acel quantum energetic și la copii. Practic le vedem puțin deficitul de minerale, vitamine în organism, dezvoltarea, densitatea osoasă. Sunt aspecte care deja medicului care face investigația energetică îi spun foarte mult despre imunitatea copilului, că de fapt ăsta este subiectul. După care îl trecem într-un alt compartiment unde se face diagnosticarea energetică. Chiar le place copiilor la diagnosticare pentru că ei își văd organele și este puțin distractiv să vadă pe un ecran ca un televizor mai mare, așa, unde își văd organele, întreabă ce organ am aici sau unii chiar știu, rămânem și noi surprinși.
unii chiar copii mici cunosc organele și rămâi și tu surprins că zici, uite că deja știu. Și nu este nimic plictisitor, nu-i doare și nu este nimic invaziv, asta trebuie subliniat. După ce s-a făcut această diagnosticare energetică, cunoaștem statutul de sănătate al pacientului și se trece la etapa următoare, care se poate întâmpla chiar în aceeași zi, etapa de terapii, de tratamente care se face cu alte aparate. Există totuși o deosebire între programele pentru copii și cele pentru adulți. Programele pentru adulți sunt mai lungi ca și timp de lucru, iar după ce copii avem nevoie de mai puține ședințe de terapie și copiii prin informație energetică la ei acționează foarte rapid. În funcție de nevoile organismului, pot fi aplicate mai multe terapii simultan. Noi putem să acționăm, în primul rând, cu cel puțin 3 terapii, nu numai programe, deci cu 3 feluri de terapii în paralel. De exemplu, să luăm un caz concret, un copil care vine cu imunitatea scăzută, deja intrăm pe un program de imunitate, este program special pentru copii, după care, în paralel, homeopatic, în funcție de problema de imunitate, că poate să fie, am spus, mai multe imunități, aparatul automat își alege o informație homeopatică pe care tot energetic, informativ, eu transmite pacientului care se află în terapie și terapia câmpului magnetic, în cazul copiilor, este mai mult o învățare a organismului să asimileze mineralele, iar în cazul adulților lucrează foarte mult pe sistem osos, preventiv, osteoporoză, dureri reumatice, artroză, coxartroză. La nevoie putem combina terapia sau completa terapia cu casca cu ion, dermionologia, mai ales în cazul copiilor astmatici sau adulților. Deci ce spun pentru copii este valabil și pentru adulți. Sau drenajul limfatic. De asemenea, avem diferite tipuri de masaje terapeutice în funcție de necesitate, începând de la masajele de blocare cervicală, masajele de blocare de bazin. Avem mai multe tipuri de masaje, reflexoterapia. Deci noi combinăm terapia mai departe în funcție de necesitate. Sistemul imunitar poate fi echilibrat prin biorezonanță în funcție de organismul fiecăruia, de istoricul de boli și de capacitatea țesuturilor de a se regla, dar și de puterea corpului de a administra această imunitate. În organismul slăbit, afectat de diversi factori nocivi sau de boli, ori cu un sistem imunitar precar din naștere, biorezonanța acționează ca un agent sanitar în spațiul dintre celule. În Centrul German de Biorezonanță Dermavital din București, diagnosticarea și terapiile cu biorezonanță sunt efectuate cu aparatură ultramodernă Bicom Optima, care îmbină vechile terapii alternative chinezești cu tehnica vestului. Biorezonanța Bicom Optima este rezultatul a circa 35 de ani de cercetare care se reflectă în peste 4500 de programe, ce acționează pe toate aparatele și sistemele din organismul uman în orice tip de afecțiune. Ediția de astăzi a emisiunii Specialiști în Sănătate a ajuns la final. Ne mai puteți vedea pe site-ul naționaltv.ro și pe pagina noastră de Facebook. Ne revedem vinerea viitoare de la aceeași oră. Până atunci, la revedere!